Bun găsit, dragilor, la un nou unboxing de la Avon de data aceasta. Este un scurt unboxing pentru că eu nu am comandat decât un singur produs, dar a sosit împreună cu iepurașul Bustor și Avon și am vrut să vă arăt și vouă ce am comandat și în primul rând să vă arăt și catalogul dacă sunteți interesați de Avon și de promoțiile care sunt în perioada aceasta și doriți să faceți și voi, de exemplu, un cadou pentru iepuraș. În ceea ce privește produsele pe care eu le-am comandat sunt din gama Anion cu vitamina C. Eu am comandat decât serul, crema a sosit, așa cum spuneam, în cadrul campaniei Bustor. Și tot ca și cadou din partea Bustor este și acest creion de la Marc. Haideți să-l desfacem împreună să-l vedem. O să revenim imediat asupra cremelor și serumurilor și, bineînțeles, la sfârșit vă arăt și catalogele. Așa arată creionul și este argintiu. Haideți să trasăm o linie. Se vede foarte frumos și cred că sub arcadă va fi folosit acest creion pentru că conferă luminozitate. Acesta este un cadou din partea Avon. Și tot din partea Avon avem și această mostră de parfum. Sunt foarte curioasă să o încerc. Și bineînțeles sunt acolo și facturile și catalogele Avon. O să le scot și o să le răsfoim împreună. Dar până una alta vreau să ne uităm asupra acestor două produse. Eu sunt o mare iubitoare de produse care conțin vitamina C pentru că ele oferă o luminozitate extraordinară asupra tenului și tenul meu în primăvara aceasta chiar are nevoie de așa ceva. Haideți să desfacem împreună și să vedem cum arată acest ser. Acesta este comandat de mine. Sunt foarte curioasă și cum miroase. Îmi place și sticluța, îmi place și cum se simte pe piele. O să-l las așa puțin și sunt curioasă dacă gradul de absorție este bun, pentru că în primul rând pentru mine și asta contează, adică nu-mi place să rămână pe ten o zonă așa uleioasă sau, mă rog, pentru că de obicei serumurile îmi place să le aplic înainte de machiaj. Și produsul care a fost primit în cadrul campaniei Bustor și Avon de la iepuraș este această cremă. Eu mi-am dorit să am în set și de aceea în comanda aceasta am inclus și ok. Vedeți că sunt și prospectele trecute aici și aceasta este crema cu vitamina C. Vitamina C asupra tenului are un rol de luminozitate și strălucire, tocmai pentru că are un rol antioxidant. Cam așa arată pe piele aplicată, dar să vedem dacă și intră bine în piele. Serumul, să știți că a intrat, dar parcă mai rămâne așa foarte, foarte puțin. Eu am un ten normal, deci ar trebui ca să se absoarbă în totalitate. Până își face efectul și crema și serumul, haideți să răsfoim împreună acest nou catalog de la Avon, pentru că dacă aveți cadouri de făcut, acesta este mostra de parfum pe care am primit-o.
Este un parfum nou, cred, și din cauza aceasta ne-a și dat 9 mostre. Este cu mosc alb din ce văd eu aici. O să fixez puțin camera mai bine ca să puteți să vedeți catalogul. Îl trec foarte repede în revistă și vă spun doar așa ce îmi atrage mie atenția ca și oferte. Uitați aici, la creme, într-adevăr, sunt oferte. Și voi, dacă într-adevăr sunteți tentați de o comandă, puteți să luați legătura cu distribuitorul vostru pe zonă sau se pot comanda și online, din ce am observat. Iarăși și la deodorantele acestea sunt oferte. Aici sunt cele două produse pe care eu le-am comandat. Gama New este foarte bună și tenul meu chiar a rezonat bine cu ea. De fiecare dată când am comandat, ne-am împăcat bine. Este o gamă de produse de lux, ca să spunem așa, în categoria celor de la Avon. Dar, în general, produsele Avon sunt produse cu prețuri rezonabile, gen drugstore. Aici produse pentru bărbați, machiaj, creioane. Acesta a fost cel care l-am primit cadou. Rimelul acesta este foarte bun, l-am recomandat și eu într-o comandă după ce l-am primit ca și cadou. Mi-a plăcut tare mult și ulterior l-am recomandat, pentru că atunci când îți place un produs, revii cu drag la el. Și acesta este un rimel foarte bun. Eu l-am în nuanțe colorate, albastru și verde. Foarte multe rujuri am din această gamă. Sunt cremoase, sunt hidratante, sunt foarte bune. Ceasuri, accesorii, ochelari, poșete. Trebuie să recunosc că în această gamă nu prea m-am aventurat la cei de la Avon, pentru că am comandat odată și n-am fost extrem de încântată de calitatea produselor, așa încât m-am focusat doar pe produsele din gama cosmeticelor. Aici la Outlet vreau să rămânem puțin, în cazul în care sunteți interesat de aceste produse care au prețuri speciale. Gelurile de duș și spumantele lor sunt extraordinar de bune și raportul calitate-preț este foarte bun, plus că au și produse la 1000 de ml care sunt foarte eficiente ca și volum. Produse pentru cei mici. Pentru păr. Oferte speciale tot la aceste produse. Au început să apară, bineînțeles, și produsele pentru plajă. Ofertele de la sfârșitul catalogului. De spumantele acestea spuneam că sunt la ofertă foarte bună. Vedeți că au 1000 de ml și sunt 17 lei. Cam acesta a fost catalogul. Mai avem un flyer scurt și vi-l trec și pe acesta repede în revistă ca să știți cum să comandați dacă sunteți tentați de un cadou pentru iepuraș.
Sunt sigură că toți distribuitorii Avon au multe din aceste produse deja comandate și doar trebuie să luați legătura cu ei pentru a intra în posesia unui produs. Parfumul acesta tot îl văd și mi se pare foarte interesant ca aspect. Sunt foarte curioasă și cred că într-o comandă am să-l pun și eu acolo la... Pentru că n-am mai văzut un astfel de parfum. Este cumva într-un fel de bilă, aplicat, nu știu exact. Văd că sunt multe oferte la gentuțe, la poșete. Da, cam așa. Sper că v-a trezit intenția să cumpărați un produs din gama Avon. Între timp, să știți că serul s-a absorbit perfect și la fel și crema, deci nu a rămas niciun fel de peliculă grasă, cred că se și observă. Ce a rămas, bineînțeles, este doar creionul pe care l-au trimis ei ca și cadou și ca și rezistență, este o rezistență foarte bună, vedeți că am frecat foarte bine și a rămas decât o urmă foarte, foarte fină după ce am insistat de câteva ore asupra acestui creion, ceea ce înseamnă că este un produs bun și care merită atenția în cadrul unui machiaj. Vă pup și ne revedem cu drag la următorul clip!